Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Acum o să se instaleze un joc. Se pare că l-am găsit pe... Stai să vă arăt acum. Este Aptoide. Aptoide, cred că îl știți toți. Mi-am luat un joc. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și o să continui cu acest canal. Dacă vedeți acest videoclip, nu uitați să vă abonați, să dați un subscribe. Da? Deci, mai stați puțin, nu vă așa. Am o tabletă, nu știu cum se numește, o să vă las link-ul în descriere. Am văzut ecranul cât costă. Mai normal. Taci. Da, frate. Acum se instalează jocul în câteva minute. Filmăm și dacă mai vreți episoade, nu știu, vreau să vă arăt ceva azi. Acest program care îl vedeți acum, care e aici, se numește, vă las link-ul în descriere că nu mai are rost să vă-l spun. Îl instalați, îl luați. Ăsta este originalul, că ne-am luat după ăsta, Aptoide. Este original. Acum se instalează jocul, intrăm și ne jucăm și mai departe o să ne luăm și Warcraft, adică Minecraft moduri. N-am moduri pe el. Deci, dacă vreți să facem nemod și cu moduri, să construim, să ne întâlnim identitatea 303 sau 404. Deci, nu vă mai las la vorbe, stați puțin.